Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez o rețetă nouă. După cum vedeți, dulcinelul propus astăzi vine sub formă de plăcintă pufoasă, dar nu este o plăcintă clasică, cu foi subțiri sau de acelea cumpărate. Are formă de rulouri și gust de cozonac. Da, este un pic mai specială, nu vreau să vă confuzez foarte tare, tot ce pot să vă spun este că a ieșit deosebit de gustoasă, foarte parfumată și vă arăt imediat cum se face. Am pus într-un vas 240 de ml de lapte călduț, 80 de grame de zahăr tos și 7 grame de drojdie uscată. Dacă nu aveți drojdie uscată, 25 de grame de drojdie proaspătă, se dizolvă și se lasă 5 minute pentru a se activa drojdia. Am amestecat un pic pentru că își face un pic de spumă la suprafață, am adăugat 80 de ml de ulei, un ou mediu, am mai amestecat puțin și am adăugat apoi coaja rasă de la o portocală mare. Atenție, coaja portocalei să fie netratată cu chimicale sau mai bine portocale bio, dacă găsiți. Am început apoi să adaug făină, cernută evident, pentru a nu avea cocoloașe, e mult mai ușor de incorporat. Apoi am adăugat și puțină sare. Am continuat cu făina, în total am pus aproximativ 500 de grame de făină. De obicei, când fac aluaturi dospite care necesită frământare, folosesc mixerul cu cârlig, am un mixer de acela cu bol, folosesc foarte des mixerul cu bol, mai ales atunci când fac cozonaci sau astfel de plăcinte. De data asta am optat pentru o frământare manuală, pentru că mi-închipui că nu toți aveți astfel de mixere. Vedeți, aluatul este destul de elastic, este moale, nelipicios, a ieșit foarte bine. Dar dacă aveți un astfel de aparat de mixat, cu cârlig, vă recomand să-l folosiți. Este mult mai ușor tot procesul. Așadar, am uns bolul cu ulei, am pus aluatul înăuntru, l-am acoperit cu folie alimentară și am lăsat la dospit timp de o oră. Cât timp aluatul este la dospit, ne ocupăm de umplutura cu mere. Eu am folosit 4 mere golden, deși aici sunt doar 3, am mai adăugat încă unul în spatele filmării. Deci am folosit 4 mere golden, pe care le-am curățat de cotori și de coajă și le-am dat prin răzătoarea mare. Pentru că nu am vrut să pierd vremea cu călitul merelor, le-am stors înainte de a le pune în umplutură. Voi puteți să le căliți cu un pic de zahăr și scorțișoară până când devin un pic mai uscate și mai moi, dar eu pentru această plăcintă am folosit mere proaspete. Le-am stors bine de suc și le-am amestecat apoi cu un pic de scorțișoară, doar un vârf de linguriță, nu foarte mult, și 3 linguri de zahăr brun. Puteți să folosiți zahăr brun dacă aveți zahăr brut, înlocuitor de zahăr sau zahăr tos. Aici am pus zahăr brun pentru că îmi place foarte mult gustul. Pe lângă mere am adăugat în umplutură nuci, nu am cântărit exact câte nuci am pus, nu știu, jumătate de cană, și stafide hidratate în rom. Ale mele au stat la hidratat câteva ore și s-au umflat puțin. Așa arată aluatul după ce a stat la dospit la loc, un pic călduț, timp de o oră. Este foarte pufos și foarte elastic, acest aluat a ieșit foarte bine. Am transferat aluatul pe masa pudrată cu făină și l-am întins un pic prima dată cu mâna pentru că este plin de aer. Apoi cu făcălețul am întins într-o foaie subțire de 20 pe 40 cm. Asta este aproximativ, la ochi. După ce am terminat de întins aluatul, am pus merele, dar nu le-am întins pe toată suprafața foii, ci am făcut 3 rânduri, să le zicem rânduri, straturi. Peste mere am pus
stafide pe care le-am scurs înainte de rom și nuci. Eu am folosit mere cu scorțișoară, stafide hidratate în rom și nuci pentru că această combinație îmi place foarte mult. Dacă nu vă plac, vreți să le înlocuiți, faceți fix cum este gustul vostru. Așadar, am făcut 3 rânduri de umplutură pe care apoi le-am rulat în aluat. Am pus aluat peste primul rând, l-am sigilat cât de cât și apoi am continuat să rulez până la capătul foii. Aluatul rulat l-am tăiat în 12 sau 13 bucăți. Apoi aceste bucăți le-am pus cu oarecare spațiu între ele într-o tavă de 25 pe 43 de centimetri, cam atât are tava. Apoi am acoperit cu folie alimentară și am mai lăsat un pic la dospit pentru 20 de minute. S-a mai umflat un pic. Înainte de a da tava la cuptor, am bătut un ou mediu și am uns toată plăcinta cu ou bătut. Apoi tava am dat-o la cuptor la 180 de grade fără ventilație pentru 30-35 de minute. După ce am scos tava din cuptor, am acoperit-o și am lăsat-o să se odihnească aproximativ o oră. După o oră n-am mai avut nimeni răbdare, mirosea atât de frumos în casă, încât a trebuit să o scot din tavă și o parte am mâncat-o așa caldă, dar de preferat ar fi să se răcească complet înainte de a fi tăiată sau ruptă. Ne-a plăcut foarte mult această plăcintă. Umplutura poate fi de orice fel, puteți să puneți o umplutură de brânză sau cu dovleac, care e și foarte bine. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, ne vedem și pe rețelele de socializare, mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!